Bun regăsit, suflete frumoase! În acest videoclip mi-am propus să vă vorbesc despre cauzele spirituale ale bolilor și cum putem noi să ne protejăm sănătatea. Dragii mei, astăzi vreau să discutăm despre ceva esențial pentru bunăstarea noastră. Cauzele spirituale ale bolilor și cum putem preveni acumularea acestora. Înțelegerea acestor cauze și comportamente ne pot ajuta să ne menținem sănătatea și echilibru, atât în corpul fizic, cât și în planurile subtile ale ființei noastre. Bolile nu apar direct în corpul nostru fizic. Ele și-au rădăcina în alte planuri energetice și subtile, cum ar fi câmpul nostru emoțional, mental și spiritual. Aceste planuri interacționează constant cu corpul nostru fizic. Atunci când există dezechilibre, tensiuni sau blocaje în aceste planuri subtile, ele pot, în timp, să se manifeste și în corpul nostru fizic, sub forma unei boli. Bolile sunt de multe ori semnale că ceva în interiorul nostru, fie pe plan emoțional, mental sau spiritual, are nevoie de atenție și vindecare. Iată câteva cauze comune ale bolilor dintr-o perspectivă spirituală. Emoțiile noastre reprimate sau neexprimate, furia, tristețea, vinovăția, frica sau resentimentele pot crea blocaje energetice. Dacă nu le procesăm și nu le eliberăm, ele pot deveni dense și pot afecta corpul nostru fizic. Gândurile negative și credințele limitative. Gândurile noastre creează realitatea noastră. Gândurile negative despre noi înșine sau despre viață pot duce la scăderea vibrației noastre energetice și la atragerea bolilor. Dacă ne rupem de spiritualitate și ne deconectăm de la sursa divină, de la iubire și compasiune față de noi înșine și față de ceilalți, atunci noi nu facem altceva decât să slăbim sistemul nostru energetic. Această deconectare poate crea un teren fertil pentru acumularea dezechilibrelor în organismul nostru. Lipsa iubirii de sine. Bolile apar și atunci când nu ne acordăm destulă grijă și iubire. Ignorarea nevoilor noastre fundamentale, fizice, emoționale și spirituale pot duce la un corp slăbit și vulnerabil în fața bolilor. Cum se manifestă bolile în planurile subtile? Bolile nu ajung imediat în corpul fizic. În primul rând, ele apar în câmpurile subtile ale ființei noastre. Aura noastră începe să fie afectată, să se fisureze sau să devină dezechilibrată.
corpul nostru emoțional poate începe să vibreze cu energii foarte grele, ca urmare a emoțiilor neprocesate. Corpul mental poate crea tipare de gândire negative și autodistructive. Dacă aceste dezechilibre nu sunt rezolvate la timp, ele coboară treptat spre corpul nostru fizic, unde se manifestă sub formă de boli sau dureri. Cum putem noi preveni acumularea acestor boli? Bună întrebare! Există multe moduri în care noi am putea să ne protejăm de acumularea acestor boli, atât pe plan energetic cât și pe plan fizic. De exemplu, este foarte indicat să menținem câmpul nostru energetic curat, să practicăm zilnic curățarea energetică. Putem folosi meditația de curățare, rugăciuni sau chiar lumânări colorate pentru a curăța aura de energii stagnante sau negative. Emoțiile noastre trebuiesc exprimate, nu reprima sentimentele tale. Este în regulă dacă te simți trist, tristă, furios, furioasă sau vulnerabil, vulnerabilă. Dar important este să procesezi aceste emoții și să le eliberezi, nu le ține în tine. Fie că scrii, meditezi sau vorbești cu cineva, permite-ți să te exprimi. Cultivă mereu gânduri pozitive. Fii conștient, conștientă de tiparele tale de gândire. Observă când mintea ta se îndreaptă spre negativ și alege să schimbi perspectiva. Fiecare gând pozitiv contribuie la o sănătate mai bună. Conectează-te cu Divinul. Rugăciunea, meditația și recunoștința sunt metode excelente de a te conecta la energia divină, care te poate reechilibra și vindeca pe toate planurile. Practică iubirea de sine, acordă-ți atenție și iubire, îngrijește-ți corpul fizic prin alimentație sănătoasă, mișcare, odihnă și relaxare. Pe plan spiritual, practică iertarea față de tine și oferă-ți compasiune. Ascultă-ți corpul. Corpul îți trimite mereu semnale subtile înainte ca boala să apară în corpul tău fizic. Ascultă-ți corpul și emoțiile. Dacă simți oboseală, durere sau tensiune, întreabă-te de unde provine și ce poți face pentru a te reechilibra. Uneori bolile apar pentru a ne oferi o lecție sau pentru a ne ghida spre o transformare spirituală profundă. Bolile sunt un semnal că trebuie să ne îndreptăm atenția spre interiorul nostru și să ne aliniem cu adevăratul nostru sine. Însă este esențial să ne tratăm cu blândețe și să vedem bolile ca pe oportunități de vindecare, nu ca pe niște pedepse. Bolile, dragii mei, sunt un rezultat al dezechilibrelor din planurile subtile,
care ajung în corpul nostru fizic. Cu grijă față de câmpul nostru energetic, emoțional și spiritual, putem preveni acumularea acestor boli și putem menține o stare de armonie și sănătate. Vă invit pe toți să reflectați asupra emoțiilor și gândurilor voastre, să vă curățați constant energiile și să cultivați o legătură profundă cu Divinul. Astfel, nu doar că veți preveni bolile, dar veți trăi o viață plină de iubire, liniște și echilibru. Să vă fie de folos, suflete frumoase, pace și lumină. Pe curând!